Să nu-l distrug, nu? Nu, dar eu așa fac de la început, ca să... Că un proces verbal nu prea e concludent, așa mai bine fac video și... uite așa. Să mă dau eu într-o parte dacă vrei să... Da, nu-i bai, că nu încurcă. Scaunele vor fi înlocuite și canapeaua retapizată sau schimbată. Ok. Asta să vadă în funcție. Cred că o și trimis Andrei la prietenul ăla lui cu canapele. Nu am baterie. Nu ai baterii? Da, ia de la aia, de pe masă. Astea am scos de la cealaltă și era... Ia vezi, merge, apasă dacă merge acolo. Ha? Vezi dacă merge la ăla. Nu mă pricep, nu s-a făcut ceva. Da. Merge, deci funcționează. Unele erau pulse, știi? Aha. Da. Scuze, Andrei. Auzi, Andrei, o întrebare. Hainele astea sunt de la fostul chiriaș? Hainele astea sunt de la fostul chiriaș? Că e mașina plină de haine. Probabil că da. Facem un video. Una, două. Una e la mine, Andrei, să știi. Ok. Poți să mai nu știu ce de dai pe o ședință sau ceva. Deci cartelele astea de la intrare de la telefon. Aici, da, m-am prins. Da. Sunt de la Davidson. De la Davidson se va duce la când asta cu mașina. Nu. Este intrarea unui telefon și sub scările de telefon mai este intrarea de riscă. Probabil să nu uitați să scările.